Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! În doar 3 zile, SBU, Serviciul de Informații Militare, Serviciul Secret Ucrainean, a dat 2 lovituri de proporții foarte, foarte mari Rusiei. Prima, Pearl Harbor-ul rusesc, așa cum îl numesc unii comentatori ruși, și am preluat această denumire pentru că sună foarte bine, în care rușii au pierdut 41 de aeronave, dintre care, din câte am înțeles, 12 aeronave esențiale, bombardiere de luptă, între care și o aeronavă de avertizare timpurie foarte prețioasă, de tip AWACS. Și bineînțeles, ieri am auzit a doua veste bună, detonarea podului Kerch, peste 1000 de kilograme, mai precis 1100 de kilograme de explozibil care a fost minat la pilonii podului Kerch. Podul Kerch în momentul de față este impracticabil, s-a oprit traficul pe el, nu se știe încă ce daune, dar din câte am văzut, din explozie, vizual, podul este grav afectat. În acest timp, rușii înaintează la Sumă cu pierderi continue de peste 1000 de oameni în fiecare zi. Vom vedea astăzi un nou avans rusesc la Sumă, undeva la 25 de kilometri pătrați și 3 așezări, 3 noi așezări. Dar să nu mai lungim, trecem la subiectele analizei noastre de astăzi. Rușii au ocupat încă 2 așezări în regiunea Sumă, potrivit analiștilor ucraineni de la Deep State. Casa Albă a precizat că Trump va lua decizia finală privind sancțiunile împotriva Rusiei. Din ceea ce știm, Trump nu va participa la summitul Ramstein. Vorbim despre pierderile rusești în ziua 1197 a războiului din Ucraina, din nou peste 1000 de militari, și ne mai uităm peste informațiile care au apărut despre podul Crimeei, podul de la Kerch, zguduit de explozibili. SBU și-a asumat în cele din urmă responsabilitatea. Iar la final vă prezint hărțile Deep State și ale Institutului pentru Studiul Războiului. Rușii au ocupat încă 2 așezări în regiunea Sumă. Vedem acest avans. În noaptea de 4 iunie, proiectul analitic Deep State și-a actualizat datele și a raportat că rușii au ocupat Andriivka și Voladi în regiunea Sumă. În plus, potrivit analiștilor, rușii au avansat în apropiere de Yablonovka, în regiunea Sumei, și în apropiere de Diliivka, în regiunea Donetsk. Casa Albă a precizat că Trump va lua decizia finală privind sancțiunile împotriva Rusiei. Secretarul de presă al Casei Albe, Caroline Leavitt, a precizat că președintele american Donald Trump va fi cel care va lua decizia finală cu privire la o posibilă înăsprire a sancțiunilor împotriva Rusiei. Ea a declarat aceste lucruri la o conferință de presă de ieri, de marți. Leavitt a fost rugată să comenteze poziția lui Trump față de inițiativa de consolidare a sancțiunilor împotriva Rusiei, care se bucură de sprijinul ambelor camere ale Congresului. Potrivit acesteia, președintele SUA a păstrat cu înțelepciune sancțiunile ca un instrument în arsenalul său, în caz de nevoie, și a amintit de negocierile dintre Ucraina și Rusia de la Istanbul. Aș dori să le reamintesc tuturor cât de mult am realizat în doar 4 luni. Pe vremea aceasta, anul trecut, ar fi fost de neimaginat ca Rusia și Ucraina să fie în discuții directe, a declarat secretarul de presă al Casei Albe. Ea a subliniat că acest lucru s-a întâmplat tocmai datorită persistenței și determinării lui Trump. De aceea este pregătit să folosească sancțiuni dacă este necesar, și atât Senatul cât și Capitoliul înțeleg că președintele este comandantul suprem și este responsabil de politica externă a Statelor Unite, așa cum ar
trebui să fie, a spus Leavitt. Să ne reamintim că vorbim despre un proiect de lege depus de către senatorii Richard Blumenthal, democrat, și Lindsey Graham, republican, împreună cu 80 de coautori. Acesta prevede sancțiuni economice suplimentare împotriva Rusiei pentru refuzul de a pune capăt armistițiului, inclusiv o taxă de 500% asupra mărfurilor importate din țările care cumpără petrol rusesc. Foarte tare. Șeful Pentagonului va lipsi pentru prima dată la o întâlnire de la Ramstein. Pentru prima dată în 3 ani de la crearea grupului de contact pentru coordonarea asistenței militare către Ucraina, cunoscut sub numele de formatul Ramstein, secretarul american al apărării nu va participa la reuniunea acestuia. Associated Press, citând un oficial american, spune pentru prima dată Statele Unite nu vor participa la o reuniune cu peste 50 de alți lideri din domeniul apărării. Ministrul apărării Pete Hegseth, care s-a întors duminică de la o conferință pe teme de securitate națională desfășurată la Singapore, nu va ajunge la Bruxelles decât miercuri seara după încheierea reuniunii grupului de contact privind apărarea Ucrainei. Un oficial american, vorbind sub condiția anonimatului, a confirmat pentru Associated Press că Hegseth nu va participa nici prin legătură video. Acesta este cel mai recent dintr-o serie de pași pe care SUA i-a luat pentru a se distanța de războiul din Ucraina. Și vine imediat după avertismentul președintelui francez Emmanuel Macron, lansat la o conferință de securitate din weekend, conform căruia SUA și alte țări riscă să adopte standarde duble periculoase dacă concentrarea lor asupra unui potențial conflict cu China s-ar face cu prețul abandonării ajutorului acordat Ucrainei. Ziua 1197 a războiului din Ucraina. Discutăm despre 1020 de militari pierduți în ultimele 24 de ore, 3 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă, 88 de piese de artilerie și aici ieri s-a actualizat cifra la 413 aeronave rusești, cu 41 mai multe decât cu o zi înainte. Lista completă a pierderilor rusești o găsiți în această imagine. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Podul Crimea din Rusia, podul Kerch, zguduit de explozii, SBU și-a asumat responsabilitatea. Serviciul de securitate al Ucrainei SBU a efectuat un al treilea atac împotriva podului Crimea de la începutul războiului de amploare al Rusiei în 2022, minând și deteriorând suporturile subacvatice ale acestuia, anunțat SBU pe 3 iunie. Dumnezeu iubește Trinitatea, iar SBU duce întotdeauna la sfârșit ceea ce este conceput și nu se repetă niciodată, a declarat șeful SBU, Vasil Maliuc, într-un comunicat pe rețelele de socializare. Anterior am lovit podul Crimeei în 2022 și 2023, așa că astăzi am continuat această tradiție sub apă, a adăugat el. SBU a declarat că operațiunea a durat câteva luni, agenții de securitate SBU escavând sau minând pilonii acestei construcții ilegale. Construit după ocuparea ilegală a Crimeei de către Rusia în 2014, podul Crimeei este o rută esențială de aprovizionare și transport pentru forțele ruse către teritoriile ucrainene ocupate. Și astăzi, fără a provoca victime civile, primul explozibil a fost activat la orele 4:44 dimineața, a declarat SBU. Suporturile subacvatice ale pilonilor podului au fost grav avariate în partea de jos după ce au fost detonate 1100 de kilograme de explozibili în echivalent TNT, potrivit comunicatului. Și aici vedem în imagine explozia destul de puternică. Presa de stat rusă
a relatat ulterior că un agent de informații ucrainean care construise o bombă la ordinul Kievului a fost reținut de către FSB-ul rusesc. Într-un comentariu făcut pe 3 iunie, Dimitro Pletvenciuc, purtător de cuvânt al marinei ucrainene, a declarat că partea cheie și cea mai complexă a podului a fost avariată în atac. Operațiunea care vine în urma atacului masiv cu drone al SBU împotriva aviației strategice a Rusiei pe 1 iunie a fost supervizată personal de șeful agenției Vasil Maliuk. Președintele Zelensky a lăudat SBU în discursul său de seară, deși nu a făcut referire directă la atac. Și este întotdeauna plăcut să aduce mulțumiri speciale Serviciului de Securitate al Ucrainei. Bravo, a spus el. Un presupus agent al serviciilor de informații ucrainene a fost reținut în Crimea, a anunțat Serviciul de Securitate FSB a Rusiei pe 3 iunie, anunțându-l pe deținut că a produs un explozibil puternic. Podul a suferit daune semnificative în timpul a două atacuri ucrainene anterioare, din octombrie 2022 și iunie 2023, deși niciunul nu a reușit să scoată podul din funcțiune. Construcția podului, cunoscut și sub numele de podul Kerch, are o valoare simbolică semnificativă pentru Rusia. Proiectul de 4 miliarde de dolari a fost o declarație politică menită să confirme anexarea ilegală a Crimeei de către Kremlin în 2014, deoarece peninsula nu este conectată terestru la Rusia. Vedem aici zona despre care este vorba. Ministerul rus al apărării a afirmat anterior că 3 drone ucrainene au fost doborâte deasupra Crimeei în noaptea de 3 iunie. Podul Crimea a fost închis traficului între orele 6 și 9 dimineața, ora locală, în ziua respectivă, potrivit canalelor locale Telegram. Canalul Mesh Telegram a relatat că o dronă ucraineană a fost doborâtă peste pod, iar resturile acesteia au căzut pe șosea. Potrivit canalului pro-ucrainean de televiziune Crimean Wind, podul fusese închis pentru inspecție, posibil pentru a examina daunele suferite. Mai târziu, în acea zi, Crimean Wind a raportat o nouă explozie puternică lângă Kerch, în jurul orelor 15, scriind că un elicopter patrulează strâmtoarea. Mai multe canale locale au relatat că un nou atac cu drone împotriva peninsulei era în curs de desfășurare în cursul după amiezii și că podul este închis din nou. Și acum trecem la hărțile Deep State și o să începem cu cea mai importantă știre. Știrea pe care v-am prezentat-o la începutul acestui material. Vă arăt exact locurile în care rușii au ocupat Andriivka, în această zonă. Au ocupat noi zone, Volodani este aici. Aici este o zonă undeva la 15 km pătrați, aici vreo 2, iar aici, să zic, undeva iar la vreo 8-10 km pătrați, deci în total în jur de 25 de kilometri pătrați ocupați de către ruși și vedem că Sumi este destul de aproape, așa cum vă spuneam în materialele anterioare. Rușii își concentrează în momentul de față multe forțe, în jur de 50.000 de militari în această zonă și doresc să ajungă la porțile orașului Sumă. Bun, mergem mai departe și singurul avans care a mai existat în ultimele 24 de ore este în această zonă, între Kurdyumivka și Pokrovsk. Vedem aici un teritoriu acaparat de către ruși în jur de 90 km pătrați. Și așa cum se pot observa în această hartă din imagini, se poate observa că alte avansuri rusești nu au mai existat. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 3 iunie. Oficialii Kremlinului au recunoscut public că Rusia urmărește distrugerea completă a Ucrainei, indicând dezinteresul Moscovei față de negocierile de pace de bună credință și o rezoluție pe termen scurt a războiului. Știm foarte bine că Dmitri Medvedev a afirmat ieri
în postări pe canalele sale Telegram, în limbile rusă și engleză, că Rusia are nevoie ca negocierile de la Istanbul să ducă la victoria rapidă a Rusiei în Ucraina și la distrugerea completă a guvernului ucrainean și nu la o pace de compromis în termeni iluzorii ai altcuiva. Medvedev a declarat că memorandumul de la Istanbul al Rusiei din 2 iunie a fost în conformitate cu aceste obiective și a amenințat că Rusia va face să explodeze totul și va face să dispară pe oricine se opune Rusiei ca răspuns la atacurile cu drone ucrainene cu rază lungă de acțiune din 1 iunie împotriva Rusiei. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului Dmitri Peskov a afirmat pe 3 iunie că memorandumul de la Istanbul a Rusiei vizează eliminarea cauzelor profunde ale războiului din Ucraina și că oamenii nu ar trebui să se aștepte la decizii imediate de la Istanbul. Ce mizerabil acest Medvedev, amenințând cu dispariția oricărui care se opune Rusiei. Hai, sictir, Medvedev. Peskov a declarat că președintele Putin este interesat de o viitoare întâlnire trilaterală cu președintele Trump și președintele Zelensky, dar că Putin dorește să organizeze această întâlnire după ce toate detaliile tehnice vor fi stabilite ca parte a unui viitor armistițiu sau unui acord de pace pe termen lung. Știm foarte bine că Ucraina a lovit podul strâmtorii Kerch pe 3 iunie pentru a treia oară de la începutul invaziei pe scară largă a Rusiei în Ucraina. Oficialii occidentali și analiștii open source continuă să clarifice pagubele de pe câmpul de luptă în urma seriei de atacuri cu drone ucrainene cu rază lungă de acțiune în operațiunea Pânză de Păianjen din 1 iunie. Vedeți aici informația. Rusia continuă să producă și să stocheze rachete și drone pentru a ataca Ucraina, demonstrând angajamentul continuu al Rusiei de a câștiga războiul prin mijloace violente, prin mijloace militare. Președintele Zelensky și ministrul apărării ucrainene Rustem Umerov au anunțat o serie de schimbări la comanda militară ucraineană pe data de 3 iunie. Și vedeți hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, Tetkino, Sumă, Lugansk, Donetsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!